Bună prieteni, bine ați venit la un nou episod din Illegal Tuners. Astăzi vreau să vă arăt cum puteți să vă legați muzica pe un sistem audio Bose. Asta însemnând cum să vă legați un tub de bas și o stație separat de sistemul audio original al mașinii dacă aveți un sistem audio Bose original pe mașină. Pentru că este destul de complicat și mie mi-au luat cam 2 săptămâni până când am aflat toate informațiile. Totul din cauza că sunetul sau semnalul care pornește de la casetofon către stația originală a mașinii, adică cea Bose, de pe mai multe forumuri se spunea că vine prin fibră optică, nu prin fir normal. Semnalul este foarte slab și nu te poți conecta la firele acelea ca să-ți iei semnalul pentru stație. Trebuie să te legi direct la stație sau, mai bine zis, pe firele care pleacă de la stație către boxe cu semnalul direct amplificat. Să începem. Avem aici un condensator de curent. Așa, aici stația și tubul de bas. Aici avem stația originală Bose și alte chestii. Acesta este DVD reader-ul de la hărți, de la sistemul original al mașinii. Aici avem o mufă principală. Prin mufa aceasta pleacă semnalul de la stație către toate difuzoarele din mașină. Eu mi-am legat remote-ul pe buton, după cum puteți vedea, 0, 1, și aici am mai legat un cititor de voltaj. El funcționează non-stop și îmi spune întotdeauna exact ce voltaj am la baterie, ca să nu rămân fără baterie în timp ce ascult muzică. Acum, tot ce trebuie să știm este că ne trebuie un plus și o masă sau un minus la stație ca să funcționeze. Dacă tubul de bas este destul de mare, cum este în cazul meu, ne trebuie un condensator, cel puțin de 1 farad, pentru că subwooferul va lua curent prea brusc pentru anumite melodii și va da șocuri în baterie. Cu alte cuvinte, poate alte sisteme ale mașinii vor rămâne brusc fără curentul necesar și există posibilitatea să intre în eroare anumite sisteme. Tocmai de aceea condensatorul este de fapt un fel de a doua baterie care se încarcă constant, trage din bateria principală curent constant și îi dă tubului de bas curent brusc. La Audi A6 bateria o avem în portbagaj, la fel este și la mine, plusul aici, minusul aici. Acesta este minusul meu, este un pic mai gros, dar nu foarte gros. Multă lume zice să le legăm direct pe caroserie, multă lume mie mi-a zis să leg direct pe baterie, să nu leg pe caroserie. Nu știu care este diferența între cele două. Ideea este că, după cum puteți vedea, minusul de la baterie vine până aici și legat direct în caroserie. Deci nu cred că este nicio diferență. Acum, pe plus, în funcție de stația care o aveți și tubul de bas care îl aveți, vă trebuie un fir gros, destul de gros încât să facă față la curentul de care este nevoie. De tras firele e foarte simplu, bateria fiind în spate, vă trebuie cam 1 metru, 1 metru jumate din fiecare, și din minus și din plus. În primul rând, ele vor veni conectate în condensator, cum am aici. Acesta este plusul, de la baterie vine plusul acesta, se conectează împreună și pleacă mai departe către stație în plus. Minusul, la fel, vine de la baterie, se conectează aici, tot de aici pleacă înapoi în stație. Remote-ul eu l-am legat pe buton, v-am mai zis și mai devreme. Acesta este firul care pleacă pe sub scaune, pe aici, intră prin consola centrală și îmi iasă acolo sub cotieră. Eu nu prefer remote-ul legat pe buton pentru că îmi dau drumul la muzică când vreau eu,
La drumuri lungi, tubul de bas fiind foarte puternic, nu este unul slab, nu este ca și cum se monta un tub de bas pentru un surplus de bas, dar totuși să nu fie foarte deranjant. Totuși la drum lung, dacă pleci bine, este să auzi mașina, să auzi motorul, să auzi, eu știu, alte sunete care pot proveni de la mașină în cazul în care este o problemă. Acum, după cum se vede, sunt legate în bridge, adică stația mea este pe două canale, am luat un plus de pe un canal, un minus de pe celălalt canal. Dacă aveți două tuburi de bas sau un tub de bas cu două difuzoare și vreți să vă legați canalele separat, faceți plus minus plus minus. Dacă nu, ca să scoateți tot ce poate stația, le legați în bridge, un plus aici și un minus aici. De obicei, ele sunt indicate pe stație, în cazul meu nu. Când am căutat informații despre cum să te legi cu un subwoofer la un sistem audio de pe Audi, am găsit o poză cu firele prin care vine semnalul de la casetofon la stație. Poate că pe sistemul audio Audi Concert el funcționează, firele acelea funcționează, te poți lega la ele ca să iei semnal pentru tubul de bas. Însă la Bose nu funcționează, pentru că am zis și la începutul videoclipului, am citit pe forumuri că vine prin fibră optică de la casetofon la stație. Bănuiesc că să nu fie întârzieri și să fie claritate cât mai mare și tocmai de aceea semnalul este prea slab sau este pe altă frecvență și nu funcționează. Eu a trebuit să mă leg pe firele care duc la ușa șoferului. Veți mai avea nevoie și de o cutiuță de genul ăsta. Cutiuța asta scrie pe ea că este un High-Low Level Converter. Cutia asta se leagă la firele de pe care vrem să luăm semnal și semnalul va ieși prin mufele astea și poate să meargă direct în stație. La mine, ele merg, din mufele acestea merg până în față, aici, în base control. De aici, în timp ce tubul de bas funcționează, eu pot să-l dau mai încet sau mai tare. Astfel, și în timpul mersului pot avea un bas mai puternic sau un bas mai slab. Eu fac reglajul în funcție de melodie ca să nu pun foarte mare presiune pe tubul de bas. Haideți să încercăm să desfacem mufa. Are această siguranță roz. Este ca un fel de clapetă și are un buton aici lângă ea. Trebuie apăsat butonul, clapeta vine către noi și în același timp împinge mufa. Bun. Am scos de aici mufa. Eu când am căutat firele am desfăcut și mufa aceasta ca să văd exact pe ce pini vine legat firul, pentru că eu am avut o schemă electronică și pe schema aceea îmi zicea pinii, dar nu-mi zicea culorile la cabluri. Și atunci a trebuit să caut după pin, să caut culorile la cabluri. După cum vedeți, am găsit așa: negru și maro în cutiuță, scrie aici, este minus, gri și verde este plus. La noi negru și maro, acestea două, sunt legate cu firul acesta gros, galben și maro. Deci, negru și maro cu un singur fir, galben și maro. Verde și gri sunt legate cu un fir mai gros, alb și galben. Pe aceste două fire, semnalul pleacă din stație către difuzorul din ușa șoferului. Acum, chiar dacă difuzorul nu funcționează, semnal pe fire veți avea. Deci, puteți să vă legați la ele. Ca să nu mai trebuiască să căutați pinii, sincer să fiu, nici nu mai știu care dintre pini erau la care m-am legat.
După cum vedeți, am pus mufa înapoi și acum aveți aici un buton, îl apăsați ca să puteți trage sclapeta. După ce am pus mufa înapoi, ea va intra numai până la jumătate. Apăsați pe butonul ca să poată să treacă siguranța peste ea și pe cum înaintați cu siguranța, mufa se va închide. Cel mai bine ar fi să nu aveți curent, să nu aveți contactul pus ca să nu meargă casetofonul. Doar atâta trebuie să faceți ca să vă legați tubul de bas și stația. Cum ziceam, vă legați la firele acestea două cu cititor de semnal. Cu semnalul veniți în stație, cu plus minusul de la baterie veniți cu fire la stație. Dacă vreți remote, vă montați remote-ul în față, dacă vreți în spate. Dacă vreți să vă legați remote-ul direct pe casetofon, sincer nu știu să vă ajut. Eu întotdeauna le-am legat pe butoane. Tot ce pot să vă spun este că puteți să încercați să legați pe plusul de la stație și astfel în momentul în care va porni casetofonul, va porni stația, va porni și a doua stație, stația de la tubul de bas, dar nu știu care este acel plus de pe mufa care v-am arătat mai devreme. Dar puteți să vi legați pe buton, butonul poate să stea oriunde. Nu trebuie neapărat să modificați bordul ca să vă scoateți firele. Eu, de exemplu, aici nu am modificat absolut nimic. Am venit cu firele, am făcut această plăcuță de plastic, am vopsit-o roșu, după care firele le-am scos în bord. Dacă scoateți aceste cauciucuri, de obicei avem șuruburi sau avem găuri. În cazul acesta am avut niște găuri și pur și simplu am trecut firele prin găurile respective și atât. Și m-am conectat la buton și la ceasul acesta. Deci nu am făcut nicio modificare. În momentul în care am să vând mașina, voi pune înapoi cauciucul acela, îmi voi scoate toate firele și nu este nicio problemă. Tocmai de aceea am pus și bus controlul între scaun și bord. Nu am mai dat nicio gaură ca să-l trec, nu am mai făcut absolut nicio modificare la mașină. Așa se aude muzica fără tubul de bas. Now I play hard like my girl's nipples be. The game sour like a pickle bee. Y'all know the rules. Move from BK to New Jerusalem. Think about all the planes we flew, bitches we ran through. Now the year's new. I lay my game flat. I want my spot back. Take two. Motherfuckers mad 'cause I know niggas envious. Niggas on my dick. Shit when you bust. Then bust. You just move with such stamina. Slugs missed you. I ain't mad at you. Blood rushing, concussions ain't nothing. Catch cases come out frontin', smoking something. Sippin' white Russian, bitch in the Benz muffin. I laced it with the basic, 6 TVs, the system, rockin' make. Acesta a fost videoclipul cu cum să-ți instalezi muzica în mașină. Sper că v-a plăcut. Sper că a fost o informație utilă pentru cei care vor să-și pună muzică, evident. Pentru mine a fost greu pentru că eu mi-am căutat singur informațiile. M-au ajutat și niște băieți de pe grupurile de Audi cu schițele tehnice. Am avut noroc cu ei, sincer să fiu. Și am avut chiar noroc că am înțeles schițele tehnice. De aceea fac videoclipurile acestea ca să vă fie totul ușor. Să nu vă loviți și voi de greutățile pe care le-am întâmpinat eu. Și să puteți să vă legați tubul de bas mult mai ușor. Vă doresc multă baftă cu instalarea, vă doresc cât mai mult bas și cam atât. Bye!